Salutare, oameni buni, bine v-am găsit la un episod de pe acest canal. Ne jucăm Nebulous, primul episod cu Nebulous, yay! Și cu mine. Da. Stai că mă iau ăștia. Te însurești, ne țin vorbă. Ce țăranii. Sal, bă, dă și mie mâncare. Stai. Mai dă. Mersi. Mai dă puțin. Aha, de ce să mă omor? Mersi pe de mâncare, ești prietenos. Pa, nici mai vin după tine. Am șmechiros skin-ul ăsta. Am level 18. Bine, sunt și unele gratis. Ok, nu știu, cred că știți, dar lasă. Nu știu, sunt departe. Nu știu. Mamă, mă face asta praf. Praf, mă. Unde ești? Să-mi dai și mie, mă. Mamă, ce frumos asta. Unde ești? Ia. Hai să ne întâlnim în colțul de sus. Uite. Știi unde e? Uite, unde ești? Hai în colțul ăsta de aici. Mamă, câtă mâncare. Mamă! Hai că am luat și eu ceva. Îmi dai mie un Bă, colț mă de mănâncă sus. matriș. Matriș. Hai că nu te mănânc. Să-l iau? Hai să-l. Hai că... Dă mâncare, repede. Repede. Fă mare. Așa, așa. Aoleu, dă-o bună, dă tot. Nu, gata, că nu mai. Vezi că mă mănâncă asta, Jana. Aha, bă. Ți-am luat și mâncare deja. N-am mâncare, stai. Dă-mi cu... Ia. Dă-mi cu... Ei, păcat. Pe toată, că Ne mă mănâncă asta. Ai. Bă, ce-a făcut? Hai că râd la mea nimic. Ce-a făcut Jana asta? Nu știu, broderi. Bă, bradere, bă. Interesant joculețul. E nouț. Mamă. Glumeam, m-am jucat de o grămadă de timp Și joculețul eu ăsta. m-am jucat jocul Maximul meu de level am avut pe vechiul meu telefon. Eu am avut maximul level 50 sau 20. Eu am avut 56, nu știu, ceva de Hai gen. că 56? Ba da, 20 pe acolo. Și dacă nu te crezi? Dacă nu mă crezi, lasă-mă direct cum Stai în colțul face. din drept. Care? Ah, Nu știi care e drept? nu. Fiindcă eu sunt pe telefon, nu sunt pe mate. Grei matematică. Așa, na. E unii aici, vezi că vin la tine. Cred. Bă, da, ce pi... E aici lângă mine, deci pot să mă și în telefonul lui să văd unde. Da, suntem în pastă, în cașmechiri. Oh, sunt dita mai ăla, hai vină Suntem cu și în unde Venice. Unde ești, mă? Ce vrei, bă, pitica, drept? Bă, dă și mie mâncare. Bă, tu mă super, Bacu. Tu mă super, să fie clar, da? Hai că-mi dau eu ție mâncarea ca să mă duc să... Hai, da. Ca să mă duc să... Hai că nu știu să mă joc, nu ca tine. Hai. Hai că știi dacă e. Mănâncă și asta. Hai, bă, tu stai în colțul ăla, că te mănâncă... Nu, că se duce oricum mâncare și... Hai că... S-a mort. Ajutor. Păi de ce te Hai că luăm- multe bucățe? Da, nu. Ajutor. Te mănânc, taci. Te mănânc dacă nu mă lași. N-am mâncat. Aoleu. Ia, aoleu. Hai că mă mănâncă și... Bă, dar de ce mereu îți dau de vector? Sau cine-i drept? Nu, m-am mâncat. Pot m-a pula. Ce prost. Am jurat, n-are nimic. Vie matrice. Nebulă. Stai că vine ea după. Băi, de ce are ceva ăștia? Aia sunt doar boți. Știu. Stai bă că mă mănânc. Am dat pe boți fică să fie mai ușor pentru tine. De ce? Păi crezi că nu sunt deșteaptă? Mai deșteaptă. Unde? Era nașpa. Unde ești? În colțul din dreapta. De sus? Da. Logic că sus. Deci mă mărește ăsta. Ești mare? Am 144 scor. Eu am 224. Unde ești? Am pe funcțion. Pe function. Function to you. Mănâncă pe ăsta. Dacă... Ah, uite, stai.
Trebuie să dau mâncare. Perfect, gata, dă. Dă-mi coa, mă, toată mâncarea, toată. Da, bă, dracu, ești proastă, mă omoară ăștia. Dă-mi coa. Ce să-ți dau? Mâncare. Păi n-ai zis să... Tu, bă, că mă omoară. Dacă nu e fost. Fă-te mai dăm două. Bă, ești bută, hai, dă-mi coa. Hai, gata, fă-te mai multe, că... Fă-te mai multe, dracu. Bă, m-am mâncat. Ce palmă i-am dat. Vedere cum mă doarme de cu așa. Mersi pentru mâncare. Ai făcut afacere bună. Hai de mâncare. Nu. Dă-o. Ia uite, bă. Dă-o. Ia uite, bă, și pe ea. Dă-o. Na, mă, ia Pe toată. tu. Da, tu aici, drept. Bine, mă, glumam, na. Pe toată. O, facem pace. Nu, te duci să iei mâncare. Facem... Vină încoa. Da, vină încoa. Ah, mă, Ce prost. ce mă, eu te-am lăsat? Câteodată îmi vine să te sparg, mă. Nu pot să iau astea albastre că mă fac mai multe bucățele și mă... What the fuck, ce șmecher e ăsta? Poate am o șansă. Ce șmecher era, what the fuck. Perfect. Uite cum filmez eu. Uite-te la mine. Aici. Nu. Fratele, ești fratele meu, nu ai face chestia asta. Nu! Nu te drept cu drept. Ăsta ne M-a mâncat, ăsta nu era tagedrul. Cât de mare ești, dă și mie mâncare. Trăiți familia. Am uitat. Trăiți familia. Erai lângă mine, dar m-am mâncat. Unde ești, bă? Unde? Am făcut nivel de level 6. Am 18. 18. Hai de mâncare, repede! Dă-te! Dă și mie! Hai să-l iau pe ăștia. Dă și mie, repede! Repede! Ia-i! Gata, dă! Dă-toată mâncare. Dă și mie mâncare! Dă mâncare! Dă mâncare! Nu. Fii atent! Te uita? Ești mechit sunt. Pun pe șof. Ce? Cu ce ai dat? Hai zi cu ce ai dat. Cu ce să dau? Ai dat tu cu ceva. Am dat cu... De ce mai mult? Nu te-am omorât, ți-a adus timpul, nu vezi că e un timp prost, dracu, dacă ești copil prost, ce să fac? Mă scuzați pentru mine. Da, și el vorbește normal, prin timp. Nu vorbesc așa la tot timpul. Dar, na, nu știe și el ce să zic. O să dau sonorul mai încet, fiindcă nu trebuie să vorbesc ceva cu ea. Am să pun foc mic. Am revenit, rumeam acum chiar, am dat puțină pauză și am dat... Jiguria, drept. Dar cum iau masca aia? Nu știu mască de aia cum avea una. Nu. Da, să duce la baie, să pișe, să cac. Vedeți că vorbești? Bă, știi că nu mai am de-alea. O să întreb peste 30 de zile, adică cred că mi s-a scos alea, comentariile. Fiindcă am înjurat. Age, o să punem și o muzică. O să facem reacție la o muzică cu... mai veche, că na, nu e muzică noi. What the fuck am făcut? Fraiere, de drecu. Ce fraiere ăla. Victorie, treci în mâna mea. O să te mănânc, o să te... Nu te mai mănânc, să mă răcibina dacă te mai mănânc vreodată. Nu, mă mănâncă fraierul. Bă, nu te cred că mă mănâncă, dați-vă trecă, fraierul drecu. Îmi am pe ăsta, nu-i problemă. Oh, ce mă enervează copilașii ăștia, sunt mari și se dă o șmechere. Ce mai tuneric. Aia că nu mi-am prins la stăteam atât cu mâna prins. Nu, vorbi frumos, frumoșeană. Revenit.
reveni și ea? Da, ce să mai... Reveni, băieți. Ăsta pune pauză și video. Pișă mai puțin. Și să mai Pune o mică pauză. Ce prost. Păi dar cred că s-a auzit și la mine, că la mine pot să dau pe mic punct de la așa, știi, și da. Mic prunc. Prunce. Age, Mă. Da, băieți și fete, cam atât a fost și cu acest episod. V-am lăsat și cu acest episod. Sper să dați dați un like și să vă abonați la canalul meu. Pa! și la mine la fel și pa, Nu, la pa. tine nu.